Credem că v-am fost de folos cu aceste informații. Aveți grijă de sănătatea dumneavoastră! Bine ar fi să avem măcar câteva clipe la job ca să putem dansa. Și dacă vreți niște lecții sau niște performance-uri așa, a la carte, atunci colegul nostru Radu Țâmpău ne face cunoștință cu niște dansatori de la care avem multe de furat. Mișcări ritmice, expresive, pași preciși și multă grație. Asta vedem când pe ring se află Valencia și Vlad, doi tineri de la noi care își trăiesc emoțiile prin pași de dans. Am început să practic dansul de la 6 ani. De atunci m-am pasionat foarte tare. De mic copil întotdeauna mi-a plăcut să mă mișc, să fiu foarte energic și în această cauză continui până la această vârstă dansurile și cred că o să continui mai departe. Dansul am început cam de la aceeași vârstă cum a început și Vlad, numai că au fost momente în care am renunțat să dansez, dar totuși mi-am dat seama că dansul este prea prețios pentru a fi lăsat, așa că m-am reîntors la dansuri. Acum se bucură de rezultatele obținute datorită celor care au crezut în talentul lor și i-au sprijinit. Deși mereu sunt în antrenamente și se odihnesc puțin, vorbesc despre dans cu zâmbetul pe buze. Avem timp foarte limitat, cu școala stăm bine, dar însă nu întotdeauna dovedim și cu școala și cu dansul, ne stăuim. Și cred că nu putem petrece foarte mult timp cu familia. Doar zilele de odihnă. Totuși, dansul este o artă, așa că are nevoie de mari sacrificii. În primul rând, un mare sacrificiu este timpul. Timpul dedicat familiei, timpul dedicat școlii, totuși o mare parte este ocupat de dans. Și totodată, un alt sacrificiu este te sacrifici pe tine însuți. Formează un cuplu de 2 ani. Le plac ceea ce fac, dar este nevoie și de multă sârguință pentru a obține rezultatele râvnite. Dansul pentru mine este totul. În primul rând, fără dans, cred că aș trăi o viață monotonă. Dansul m-a ajutat să trec peste multe momente grele și, într-un cuvânt, aș putea să zic că dansul este... Mă ajută să trec într-o lume care mă ajută să trec peste momentele dificile. Un timp n-am avut partener, iar dansul fără partener este un pic cam dificil și cred că n-am avut voința și puterea pe care cred că acum o am. Vlad este un partener foarte înțelegător și unul foarte talentat. Muncesc mult, însă ce poate fi mai frumos decât să urci pe podium și să te vadă o lume întreagă? Am ajuns la titlul de campioni, de multe ori deja, și cred că o să fie așa în continuare. Cel mai fericit moment este atunci când la concursuri luăm locuri de frunte. Fiecare concurs este deosebit în felul său. Unul din cauza la concurență mare, altul din cauza la minunăția care toți dansatorii o arată pe parchet și prin altele. Au avut multe provocări, dar le-au acceptat pe toate și le-au înfruntat. Pașii de dans i-au dus la competiții internaționale, departe de cotarele țării noastre. Prin dans putem să ne descoperim pe sine și putem să ne arătăm cât de tare nouă ne place asta. Am fost România, Ucraina, Germania, Cehia, Grecia și atât. Cel mai mult mi-a plăcut concursul din Germania. În primul rând, acolo este o atmosferă foarte competitivă. Sunt foarte multe perechi, iar atunci când pe parchet și își dai seama că într-o competiție sunt multe perechi, te strădui și tu și ai alte sentimente. Pentru cei care au aceeași pasiune, tinerii noștri au niște recomandări. Trebuie să știe că dansul este un fel de responsabilitate și dacă nu te... aveți așa cum trebuie, asta poate să aibă consecințe grave. Vlad și Valencia sunt străduitori și ambițioși, dar numai pentru asta nu primești medalii. Antrenoarea lor este cea care îi ghidează spre succes. Toți copiii au talent de la natură, doar că de la vârsta de 14-15 ani, pe lângă unul înnăscut, mai este nevoie și de muncă asiduă. Acești dansatori sunt carismatici și muncesc mult.
Nici o clipă nu regretă că au făcut această alegere și nu se opresc aici. Mai au și alte vise, pe care cu siguranță le vor îndeplini. Voința cred că mă face să continui dansul, însă aceasta este determinată de frumusețea dansului, de lumea frumoasă pe care acesta o creează. În pas de dans am de gând să devină campioană. Bravo! Asta ar trebui să spunem tuturor celor care își valorifică talentul și nu uitați că trebuie doar să încercați. Eu nu știu, poate și Guza a încercat pentru prima dată dintr-o nebunie sau dorință de a experimenta ceva nou, să facă muzică și ia uitați-vă ce nume notor a ajuns. Hai să-l ascultăm! Panicat încât mă pierd când te privesc, ești fără de fel. Hei, ea nu vine să cred cum îmi zâmbesc.